primul episod de azi. Sunt la ziua 70 și mi-a dat acum 15 credite. Și azi o să fac Daily Wins-ul și Mega Quest-ul ăsta. Defeat 30 de enemies. Mișto skin-ul ăsta pe Brock. Astea nu prea-mi plac. Mișto și asta pe Cordelius, dar nu vreau toate gemurile pe el. Nici l-am pe Cordelius. Ok. Și ăsta e mișto pe Jhin. Care cazul să joc cu Mr. P. Hai să vedem care are mai puține trofee. E Mr. P, da. Cred că o să joc cu el, că mi se pare bun. Poate destui. Hai să fac de Power 6. N-am niciun schimb pe el. Hai să văd. Primul meci. Ok, Penny, Chuck. Strategia mea e să mă duc direct pe ăștia, pe brawler, pe enemies. Ca să-i bat, să termin mai repede această misiune. L-am bătut pe Shade. Hai să iau boxurile astea. Că o să mă ajute. Am 3 power cube-uri, uite acolo, uite pe Jessie. M-a lovit puțin. Gata, s-a dus. Ia unde se duce tureta. Uite-l pe Chuck și pe Brock. Ok, am făcut 2 în 1. Și mai e Mandy, cred. Da, ăsta. Da, bun. Am terminat primul meci. 5 kill-uri din 30. Bun. O să am ceva misiuni de făcut azi. Bun, hai să vedem al doilea meci cum merge. Ok, aceea strategie meciul ăsta, mă duc pe adversar cu 0 porchi. Uite pe Eve. Bun. Uite-l pe Barley. Gata. S-a dus. Uite și pe Sandy. Gata, s-a dus și Senita. 3 kill-uri până acum. Și al doilea meci, mi se pare. Al doilea meci, da. S-a dus Dog. Uite și pe Rosa. S-a dus și ea. Mai e încă unul. Cine-o fi? Nu știu, chiar nu știu cine. E Jhin. Bun, am terminat și de meci cu 6 kill-uri. 6 kill-uri, 11 din 30. Și după ce termin să 6 meciuri și fac și misiunea, o să am vreo 5 Star Drop-uri și 4 Chaos Drop-uri. Ok, aceeași strategie, al treilea meci. Uite pe Rosa, trebuie să mă... Frate, cred că am murit. Normal, de fapt, n-am că să mă că e bot. Am făcut un kill, oare mai e Rosa sus? Da, uite. Uite și pe Jackie. S-a dus. 3 kill-uri deja. Hai să încerc să fac încă 2. Vreau să fac 2 kill-uri pe meci. Uite-l pe Brock. Mi-a distrus tureta. Am făcut 4 kill-uri. Hai să vedem. Da, meciul ăsta am făcut 6. Am făcut 4. O să am 5. Care e ultimul? Bull. L-a bătut tureta pe Bull. Al treilea meci, 5 kill-uri. Da, 5 kill-uri. 16 din 30. Mai am puțin. Cred că fac misiunea asta fără să împart videoclipul în 2 părți.
Al 4-lea meci, cred. Dacă nu, o să pună la editare la câte meci e. Dacă cred că e al 4-lea. Hai să vedem aceeași strategie. Uite-l pe Barley. Gata, un kill. Un kill din 5. M-am gândit să fac 5 în fiecare meci. Uite pe Lumi și pe El Primo. Mă duc pe Lumi că e mai ușor de bătut. L-a bătut El Primo. A bătut El Primo pe Lumi. Ok, unde merge tureta? Am 2 kill-uri până acum. La 8-bit. Auto-aim-ul. Auto-aim-ul 3 kill-uri? Nu. 3 kill-uri. Am 3 kill-uri. Cred că meciul ăsta fac 4. 4 sau 5. Nu, meciul ăsta 4. Cred. Uite pe Grey. Dacă nu era bot, putea să-și folosească ultimata. Gata, s-a dus. Eu zic că am făcut 4 kill-uri. 5. Nu știu când am făcut 5. Și am făcut o misiune. Vreau să fac misiunea asta cu Play 6 Battles. Al 5-lea meci. Cred. Și poate fac azi. În acest videoclip 22.000 de trofei 500. Bun, hai să vedem. Mă duc pe cube-ul ăsta. Bun, am un power cube. Cine e aici? Uite, banii. Auto-aim-ul. Auto-aim. Mi-a luat un kill El Primo. Double kill? Double kill, da. 2 kill-uri. Aveam 3 dacă nu-mi lua El Primo kill-ul. Uite pe Penny. Gata, am 3 kill-uri. Uite și pe Daryl. Cine e în buș? Știu că e cineva în buș, dar nu știu cine. E Melody. Uite și pe Barley. Am lăsat tureta să meargă. Îmi las tureta să meargă către Melody. L-am bătut pe Barley, am 4 kill-uri. Și o bat și pe Melody, am 6. Am 5. Încă un match. 5 meciuri și 0 lose-uri. Am făcut încă o misiune. Și aici e bine. Să sperăm că în meciul ăsta fac o misiune cu Play 6 Battle-uri. Ok, poate să-mi pună Meeple probleme. Sau Ems. M și Meeple ar fi. Hai să mergem direct pe Meeple. M-am ratat. Cred că o să mor. Nu, dar cred că mă bate cine aici. M-a bătut Willow. Am avut noroc că eram low și m-am dus și eu agresiv. Mai trebuie 2 kill-uri și fac misiunea. 2 kill-uri, mi se pare. Da, 28 din 30. Deci am făcut încă o misiune, dacă nu mă înșel. Ok, hai să vedem al 7-lea meci. Trebuie să câștig încă un meci neapărat ca să fac misiunea. Misiunea de Play 6 Battles. Uite pe Sandy. Sunt destul de low. M-a prins, da. 5 meciuri, 2 lose-uri. Hai să se termine așa. Presimt că meciul ăsta o să fac win. Și o să fac 2 misiuni. Sunt curios și o să-mi pice din Chaos Drop. Din Chaos Drop-uri, cam vreo 4 deschis. Și aproape termin și PES-ul. Ok, hai să vedem. Iau Power Cube-ul că nu mă mai duc agresiv, că poate mor din nou. Hai că mă duc. Ce-o fi? Uite-l pe Mico. Uite și pe B. Bea. Un kill, mai trebuie încă unul. Încă unul și pot să apăs poate tot restul meciului. Da, se vede că Mico e bot. Da. Dar nu știu că unii brawler fac așa. Poate, nu știu, așa fac boții. Gata. Acum pot sta pe spate sau pot să merg ca să câștig meciul ăsta. De fapt, trebuie să iau peste locul 4. Peste locul 5. Adică 4, 3, 2, exact. Uite Leon, uite Meg, uite
Ash, Mandy, Leon, Poco. Uite și pe Poco, da. Deci am câștigat 6 meciuri din 8. O performanță destul de slabă. Hai să fac și misiunea asta cu Win 8-bet. Am dat din greșeală de exit. Primul Star Drop Rare, al doilea Super Rare, al treilea Super Rare, al patrulea Epic, al cincilea Rare. Și Chaos Drop-ul Super Rare, High Epic. Ok. Ăsta, Power. Primul Star Drop Super Rare. 2 Super Rare-uri până acum. 2 Super Rare. 4 Super Rare-uri până acum. High Epic. 5 Super Rare-uri. Numai Super mi-a picat. Ok, am făcut aproape 22.400. Hai să deschidem asta de la PES. 26.000 de coins. Primul Star Drop Rare și Chaos Drop-ul Rare High Epic. Mi-a picat numai Star Drop-uri, Chaos Drop-uri Super Rare. Ne vedem la următorul episod. Pa!